Compania Euritech a aniversat un deceniu de activitate. Peste 100 de colaboratori din întreaga țară și din Europa au luat parte la petrecerea aniversară a companiei, sărbătorită într-un cadru festiv, cu muzică de cea mai bună calitate. Un concert susținut de către Pro Art National Symphony Orchestra și un invitat pe măsură, binecunoscutul Lucian Mândruță. Echipa Euritech a impresionat prin prezentarea filmului video ce a surprins activitatea companiei încă de la înființare și prin revelarea noii identități vizuale. Degustarea de vinuri, prezentată de domnul Dorin Popa de la Enoteca Milesime, s-a pliat pe tematica elegantă a serii și festinul culinar existent. Moderatorul Lucian Mândruță a pus în scenă timp de câteva minute o dezbatere cu tematica referitoare la mediul de afaceri din România, în special cel al managementului deșeurilor municipale.